stimați oaspeți! Astăzi, 25 septembrie, Pinacoteca Antiohus Cantemir își deschide la ușile pentru o nouă expoziție, cea de fotografii ale lui Valentin Balan, un tânăr ambițios și visător. Chiar dacă cei câțiva i-au răpit din farmecul rustic al copilăriei, din satul Limbenii vechi Raionul Rădin, totuși, ori de câte ori are posibilitatea, se întoarce la tot ce este frumos, la valorile existențiale, prin ceea cum este satul, cum este copacul, cum este natura în general. Cele 25 de lucrări expuse aici îl remarcă pe Valentin ca pe un realist. Ori de fapt, cum zice singur autorul, sunt realist, mai mult decât visător. În lumea antagma fotografilor și a fotografiei există o lege nescrisă. Chipurile, o fotografie bună se realizează la 10.000 de cadre stricate. Dacă ar fi să mă iau și eu după această lege, ar trebui să spun toată sinceritatea că sunt încă la un nivel jar. Dar dați-mi voie astăzi să mă prezint în fața dumneavoastră ca un om pentru care fotografia a devenit o stare de spirit. A devenit poate cel mai eficient mod de a mă prezenta și de a-mi prezenta lumea mea interioară văzută cu ochii mei. Am creat această expoziție pentru a demonstra privitorilor și a demonstra mie, întâi de toate, că fotografia nu înseamnă doar o simplă apăsare a butonului declanșator, dar este un lung și nevoios drum de a prezenta o realitate. Valentin mi-a fost și este, sper, în continuare un discipol. Este un discipol înzestrat, vreau să spun. Nu știu dacă știți, Valentin este unul din poeții, din punctul meu de vedere, poeții promițători, care atunci când va scoate, sper, cât mai rapid o carte, va produce rezonanță, pentru că i-am văzut textele și știu că este și pe acest segment, pe acest palier, un om înzestrat. Această cochetare, cum mi s-a părut mie la început cu fotografia și această prietenie aproape ca o amantă, cu aparatul de fotografie, văd că de roade și de roade foarte frumoase. Mie îmi place să privesc asemenea lucruri, am mai văzut și mi-a plăcut ceea ce a surprins. Ceea ce a surprins, pentru că, așa cum spunea dumneavoastră Mihaela Sadoveanu, ce înseamnă, de fapt, veșnicia? Veșnicia este această proiecție a ta pe ochii, în ochii unui iepure care zboară. Fracțiunea asta în care te-ai oglindit înseamnă o proiecție a ta în veșnicie. E ceea ce face Valentin prin a prinde aceste proiecții ale unei eternități în sine, este foarte frumos. Atunci îi doresc succese și îi promit că atunci când va avea o expoziție la New York sau la Paris, o să vin să văd de aproape banii unui.